Salut! Astăzi vreau să vorbim despre una dintre cele mai controversate modificări întâlnite în instalațiile electrice și anume despre tratarea neutrului în tabloul general al locuinței, adică separarea conductorului PEN în nul și PE. După cum vedeți în această imagine, acest BMP este pe stâlp, împământarea de pe stâlp este foarte bună, împământarea BMP-urilor care sunt pe stâlp este foarte bună și atunci nu se pune problema să facem vreo modificare. Dacă ne uităm în schimb în această imagine, observăm că acest BMP de regulă are o împământare destul de proastă, un singur țăruș și ne-am gândit să îmbunătățim această împământare aducând un conductor cupru de 16 de la împământarea pe care ne-am făcut-o noi profesională undeva lângă casă, să zicem una sub 4 ohmi. Deci am vrea ca împământarea de la punctul de separație să fie cât mai bună. Sigur că nu este posibil aproape niciodată, pentru că distanța de la casă la BMP poate să fie prea mare sau poate fi vorba de spart asfalt pe domeniul public. Și atunci se caută altă soluție și anume să se renunțe la separarea penului în nul și PE la acest BMP și să se facă direct în tabloul nostru general. Haideți să vedem ce implică asta. După cum vedeți în această schemă, aceasta este schema clasică TNCS, adică puteți observa în partea stângă, în chenarul roșu, avem ce aparține de distribuitor, respectiv BMP-ul. În BMP aproape întotdeauna există un RCBO. Acesta din imagine este pentru trifazat, dar poate fi și un RCBO pentru monofazat. Deci în BMP, în partea stângă, ceea ce vedeți în chenarul roșu, cum am spus, este întotdeauna un RCBO, aproape întotdeauna, și acolo se face separarea conductorului PEN în nul și PE. După cum vedeți în această imagine, avem L1, L2 și L3 fazele și respectiv conductorul combinat PEN care combină nulul de lucru cu protecția, cu PE-ul. Observați și după culori. Înainte să se intre în orice protecție, așa cum cere expresii 7, se face separarea conductorului PEN în nul și PE. După cum observați în această imagine, la punctul de separație se întâlnesc 3 conductori, adică conductorul combinat PEN, conductorul nul care va pleca în protecția RCBO și respectiv conductorul DPE care duce la priza de pământ a BMP-ului. Această priză de pământ a BMP-ului este obligatorie. Din acest moment se pleacă cu conductorii la noi în tabloul general. În chenarul albastru observați ce se află în tabloul nostru general, adică acolo vor ajunge PE-ul care este luat din punctul de separație, respectiv nulul de lucru care este trecut prin acest RCBO și fazele. Nu este nimic extraordinar în această schemă, este schema clasică pe care o avem aproape cu toții în locuințele noastre. În această imagine, după cum vedeți, știm cu toții că RCBO va declanșa în momentul în care nu primește curentul pe care îl livrează și atunci va trebui să căutăm altă soluție în BMP. De ce este pus RCBO sau MCB în BMP? Pentru că distribuitorul este obligat să întrerupă toți conductorii activi. Deci distribuitorul 100% ne va pune o protecție în acest BMP. Această protecție poate să fie RCBO sau să zicem MCB. Dacă avem RCBO în acest BMP, sub nicio formă nu avem cum să facem niciun fel de separare a conductorului PEN în tabloul nostru general. Vom vedea imediat de ce se întâmplă asta. De asemenea, RCBO care este pus în BMP, o să vedeți foarte mulți youtuberi care spun că este pus doar să nu se fure curent. Este total greșit. RCBO-ul din BMP protejează anti-incendiu branșamentul până la noi în tabloul general. O să vedem de ce este foarte important acest amănunt. Deci reținem că RCBO-ul din BMP
are funcție anti-incendiu. După cum vedeți în această imagine, dacă apare un incendiu din cauza că noi am schimbat RCBO-ul cu MCB în BMP, pot fi consecințe destul de grave, adică am putea să nu mai, în cazul în care se întâmplă și, Doamne ferește, casa ia foc, am putea să nu mai încasăm asigurarea. Vom vedea imediat de ce se poate întâmpla asta. În această schemă, exact ce propun mulți youtuberi, după cum vedeți, s-a renunțat la împământarea care era la punctul de separare, nu mai avem priza de împământare a BMP-ului și de asemenea de la punctul unde era punctul de separare nu mai pleacă niciun fel de PE. Deci acum a rămas PEN curat care intră în acest RCBO și ne-am așteptat să iasă tot PEN, așa cum susțin unii youtuberi. Sigur că e de discutat și vom lămuri și acest aspect. Problema este că la această schemă RCBO-ul care se află în acest BMP și noi încercăm să facem separarea acestui conductor PEN în nul și PE în casă, nu vom reuși niciodată pentru că RCBO va declanșa. De ce se întâmplă asta? Pentru că RCBO sau orice diferențial vrea ca curentul livrat să se întoarcă pe retur, ceea ce nu este cazul în această schemă, pentru că observăm acest țăruș de împământare care dă la pământ o parte din curentul de pe acest conductor PEN, care este trecut prin această protecție diferențială și diferențialul va declanșa până când vom scoate împământarea de la acest țăruș sau până vom schimba diferențialul cu un MCB. Haideți să vedem următoarea planșă. În primul rând trebuie să înțelegem ce este conductorul neutru, pentru că mulți oameni spun că dacă trecem penul printr-o protecție tip MCB, acesta devine nul, adică penul devine nul dacă îl trecem printr-o protecție MCB. Este foarte greșit pentru că, după cum vedeți, definiția spune că este conductorul de lucru rezultat din separarea conductorului PEN într-un sistem TNCS. Adică conductorul neutru nu poate proveni în sistemul de împământare TNCS decât dintr-un punct de separare. În acel punct de separare, cum v-am spus, trebuie să se întâlnească priza de împământare a BMP-ului, PE-ul care pleacă spre beneficiar și respectiv PEN-ul. Această condiție nu este îndeplinită în această planșă. Intră PEN-ul și nu poate niciodată să iasă nul, pentru că nu există niciun fel de punct de separare care să producă acel nul. Ce iese din această protecție RCBO, din această imagine, este un PEN neconform, adică un PEN improvizat, și o să vedem de ce este foarte, foarte periculos dacă alegem această soluție. În această imagine observăm că suntem obligați să punem MCB dacă vrem să continuăm ceea ce ne-am propus. Suntem obligați să punem MCB în BMP, deoarece MCB-ul nu va declanșa la ceea ce ne dorim să facem în tabloul general, pentru că nu are protecție diferențială. Încă o dată, întreruperea tuturor conductorilor active este obligatorie, deci nu putem să nu punem MCB și nu putem să nu trecem penul prin MCB în cazul în care vrem să-l ducem în locuința noastră. Sigur că aici deja intrăm în contradicție gravă cu I7. I7 ne spune că în rețelele TNC conductorul PEN nu trebuie întrerupt, iar în rețelele TNS conductorul de protecție PE nu trebuie întrerupt. În toate rețelele conductoare de protecție nu trebuie întrerupte. Deci deja avem probleme în momentul în care trecem penul prin MCB. La alt articol scrie clar că în instalațiile fixe un singur conductor poate avea atât funcția de conductor de protecție cât și pe cea de conductor neutru. Pe conductorul PEN nu trebuie montat niciun fel de dispozitiv de protecție sau separare secționare. După cum știți, MCB-ul este un dispozitiv de protecție la suprasarcină și scurt circuit și contravine total I7 să trecem penul prin MCB și să-l considerăm în continuare pen. Încă ceva, dacă am duce în casă
pe branșament penul pe un conductor mai mic decât 10 mm pătrați cupru. Din nou am intrat în contradicție cu I7, penul nu are voie să aibă niciodată din considerente mecanice mai puțin de 10 mm pătrați cupru sau 16 mm aluminiu. Deci, din nou, dacă ducem noi penul acela improvizat mai puțin, repet, de 10 mm pătrați cupru, din nou intrăm în contradicție cu I7. De asemenea, I7 spune că se face verificarea protecției împotriva șocurilor electrice periodic, verificarea că nu există elemente de întrerupere pe conductoarele PE și PEN. Deci dacă s-ar face vreodată vreo verificare și s-ar găsi că ați întrerupt penul prin MCB, deja intrați în contradicție gravă cu I7. După cum vedeți, monitorul oficial al României este ceva destul de oficial. În fine, am ajuns și la această situație dorită de mulți dintre voi. Am văzut asta în foarte multe comentarii, inclusiv la videoclipurile mele despre împământare. Avem MCB-ul pus pe cele 3 faze sau pe o singură fază, respectiv pe conductorul PEN. După cum vedeți, nu există niciun fel de împământare dusă în BMP, pentru că dacă am duce aici o împământare, deja are și nul, deja ar fi un punct de separație, ar rămâne în acest punct unde am eu mouse-ul acum, ar rămâne PE-ul pe care noi nu l-am folosit, dar ar fi acolo, și are și nul din acest MCB, dar neavând niciun fel de împământare, nu are cum să iasă nul sub nicio formă și atunci iese acest pen neconform, acest pen improvizat. Haideți să vedem ce se întâmplă în continuare. Observăm că în acest scanar albastru intrăm în tabloul general. În tabloul general avem un separator cu fuzibile în care intră cele 3 faze și respectiv penul, dar înainte să intre penul în acest separator cu fuzibile, este făcută separarea. Vedeți aici acest punct, se face separarea oarecum să zicem corectă, adică se aduce împământarea de la priza noastră excelentă de împământare sub 4 ohmi, dacă este sub 4 ohmi, și de asemenea din acest punct pleacă și PE-ul. Deci teoretic am făcut un lucru bun, am dus penul la noi în tabloul general. Să presupunem că acest pen are peste 10 mm sau 10 mm pătrați cupru, din acest punct de vedere ar fi ok. Dar avem o mare problemă, faptul că am trecut acest conductor prin protecție, respectiv prin acest MCB. Vom vedea imediat ce se poate întâmpla. Din această planșă observăm că conductorul PEN nu poate fi trecut prin MCB din mai multe motive. În primul rând, s-ar putea ca șurubul unde este prins penul să nu fie strâns bine, să fie șurubul gripat de la un MCB recuperat, să zicem, și să avem impresia că am strâns și de fapt s-a blocat șurubul și să nu fie penul strâns. După cum știți, între oricare două faze avem 400 de volți și în cazul în care se pierde penul putem avea până la 380 de volți pe prize, ceea ce ar putea duce sigur că da la incendiu. Deci unul din motivele pentru care nu se montează MCB pe un conductor de protecție, cum este și conductorul PEN, este, cum v-am spus, un șurub poate fi strâns prea puțin și se poate pierde penul. De asemenea, în momentul în care decuplează MCB-ul, conductorul PEN ar putea fi decuplat cu câteva zecimi de secundă înaintea fazelor și atunci am avea tensiune pe carcase. Sigur că și câteva zecimi de secundă pe mașina de spălat, în momentul în care ești pe mâini și ai pus mâna pe mașina de spălat, nu sunt ok. De asemenea, MCB-ul se poate defecta pe polul pe care am pus penul. Am pierdut penul, deja avem probleme mari cu incendiu, electrocutare. Sunt niște chestii pe care nu ni le dorim. De asemenea, după cum știți, din cauza armonicilor, este posibil ca conductorul PEN
acest pen improvizat să conducă mai mult curent decât fazele și să se slăbească în timp conexiunea, dilatare, contractare, cicluri termice și atunci putem și din acest motiv să pierdem penul. Deci trebuie să înțelegem asta. Iar din nou mai este ceva, nu trebuie să lungim prea mult conductorul pen pentru că apar și conexiuni în plus pe care nu ni le dorim, pentru că orice conexiune în plus poate fi un defect posibil. În această planșă, exact ce v-am spus, contact imperfect, poate crește rezistența de contact, apare încălzire, oxidare și la final întreruperea penului, deschiderea neuniformă a contactelor. Mecanismul unui MCB nu garantează că toate cele 4 contacte se deschid și se închid absolut simultan. Cum v-am spus, o întârziere de câteva zecimi de secundă ne poate aduce curent pe carcase, defectul mecanic, șurub slăbit și exact ce v-am mai spus. Dacă separi penul în BMP, porțiunea de pen aflată în responsabilitatea ta este minimă. Dacă alegi să prelungești penul până în tabloul locuinței, mărești porțiunea de pen care face parte din instalația ta. Vom vedea imediat de ce este important. Dacă se descoperă improvizația pe care ai făcut-o, pentru că trecerea conductorului pen printr-un MCB și separarea conductorului pen la tine în tabloul general, dacă se descoperă improvizația pe care ai făcut-o, ai putea rămâne fără asigurare. Este foarte, foarte periculos să ai asigurare, să-ți ia focasa, pentru că din multe motive și după cum știți, în general la toate incendiile, concluzia este că s-a făcut o improvizație. Dacă se descoperă că voi ați făcut separarea în tabloul vostru a conductorului pen, că în BMP ați renunțat la protecție anti-incendiu RCBO și ați pus un MCB, este foarte posibil să nu mai încasați asigurarea și să rămâneți fără casă, adică un pic pe drumuri. Tratarea neutrului în tabloul general, dezavantajele vi le-am spus, risc de electrocutare prin ruperea pen, potențiale periculoase pe carcase, este destul de periculos. Ați putea crede că priza voastră de împământare de 4 ohm vă poate ajuta în cazul în care se rupe conductorul pen, acela improvizat pe care l-ați dus voi până în tabloul vostru general. Priza de împământare ajută enorm, dar nu vă scutește de tensiune pe carcase. Ați putea ajunge cu 50-80 de volți pe carcase în cazul unui consum mare și ați putea totuși avea incendiu în caz de pen rupt. Ce este mai grav, că acel pen rupt nu mai face parte din rețeaua de distribuție dacă este după BMP și nu vă mai dă nimeni niciun ban, distribuitorul nu vă mai dă niciun ban dacă penul se rupe la voi în curte, pentru că voi l-ați prelungit de la BMP în tabloul vostru general. Sigur că v-aș propune și o soluție, nu este cea mai bună soluție posibilă, dar este mult peste ceea ce încearcă unii dintre voi să facă. Ideea este să păstrați RCBO de la BMP intact, punctul de separare și tot ce există acolo, să se ajungă la voi în tabloul general cu PE, respectiv nul și o fază sau 3 faze. Și ideea este că voi ați putea, ca priza voastră de împământare de 4 ohm, care este de o calitate foarte bună, ați putea să o duceți direct la regleta de PE. În acest fel, bineînțeles că RCB-ul nu va declanșa, pentru că, după cum vedeți în această schemă, conductorul de PE este înaintea intrării în RCBO legat în BMP și atunci, în mod sigur, acest RCBO nu va declanșa. Veți putea beneficia și de împământarea voastră foarte bună și în caz de, Doamne ferește, sigur că distribuitorul va trebui să vă despăgubească dacă se rupe penul pe tarlaua lui și dacă ar veni cineva să vadă dacă aveți o improvizație în tabloul
vostru general, nu ar găsi niciun fel de improvizație. Aceasta este soluția propusă de mine, nu este ideală, dar este mult peste ceea ce încearcă să facă unii dintre voi. Sper că v-am convins să nu faceți astfel de improvizații, sunt extrem de periculoase și din punct de vedere juridic sunt un dezastru. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video